v-am găsit la un episod de bună și bine v-am găsit la un episod de bună și bine v-am găsit la un episod bună și bine v-am găsit la un episod bună și bine și v-am găsit la un episod din Roblox în care iar o să stau o oră sau 2 sau 3 sau 4 sau 5 sau 6 sau 7 câteva ore o să stau la episodul ăsta. Nu știu ce zic, dar vreau să fac și o casă în jocul ăsta cândva, mă, și o casă, mă, odată, mă, în jocul ăsta, bă, casă, bă. Vine blutonule, vine blutonule, vine blutonule, 0, mănuți. Mănuță, bă, 0, minuțe. Ui, bam, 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 ui, bam, bam. Cere care se uită pe episodul ăsta, apăsați like. Păi nu vă fac eu vază dacă n-apăsați like. Apăsați like-ul mare, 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 care sare peste tot. Bă, stai că vreau și un dropper, mă. Vreau și un dropper. Fug la dropițără. Puțin opresc. Bun, care că o să pice, da, o să pice, poftim. Acum nu mai picăm. Așa, bătani. Bătanu. Blutonium. Și acum merge mai repede asta. Hop, hop, hop. Apăsă Robux. Asta costă Robux? Nu dau Robux-ii mei. Cam nu știu câți Robux și nu vreau să dau din aia că am plătit mult pentru ei. Robux-ii. Am 1700 de Robux. Pe care n-am niciun Robux. Scuze, o să șterg ăsta cândva, o să-l șterg, da? O să-l pun și pe YouTube, că e bun, da? Și dacă e niciunul, scuzați-mă. Bine. Hai, cam 19. 20. Capa, deja e capa. Milioane. Hop, bam, hop, bam, hop, bam, hop, bam. Bam, hop, bam. Hop, bam, hop, bam. Bam, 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 hop, și bam, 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 hop, și bam, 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 e aici rămân. O să vreau să fac foarte, foarte, foarte mulți bani. Dar pentru asta trebuie să... Iarăși, da, iarăși da, pentru voi foarte, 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 foarte puțin. Da, de unde sunt? Acolo sunt eu. La la black. Cam aproape toate sunt la black, dar n-am. Eu sunt la black mai normal, știi, da, la black mai normal, știi, mai normal la cap. Hop, hop, hop. La cât costă? Ce zici? Ba, nu mai pot, mă. Nici asta nu. Olea, trebuie să fug repede. Așa. Pam, pam. Bun. O fut eu. Așa. Pici, nu știu cât algi. Nu știu cât. Așa. Buni, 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 buni.
știu ce fac aici, numai bun zic și asta nu-mi place, că tot zic bun. Eu trebuie să fac o roșie. O, vai! O, vai! Cine a intrat în casa mea și m-a bătut? What? Nu mai știu ce să fac. Nu mai știu, deci efectiv nu mai știu ce să fac. Băgată în încurcare. Nici măcar cu capănul ăla, nu? Nu, nici măcar de cu. Tabla aia. Cu cine m-a bătut așa de tare? Aparent nimeni nu m-a bătut. Așa, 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 așa. Wow, m-am blocat. Nu, nu. A, e bine, oricum că l-am luat. Nu spate ăla, nu spate. Nu spate. Ia, cost și ăla. Păi, Doamne, nu cred, bă. Nu. Op, ăla e meu. Bă, cum am bătut, mă? What? Adică am luat să bată bombe lângă mine? Cu după mâine. Bam, acolo, gata. Bam. Asta e seul. Asta e seul, gata, m-am luat. Ce mi-a făcut aici? Bam. Bam. Trebuie să primesc 5.000 de bani de ăștia. 7, 8, 3. Hai mă, faci tu 38 de sute. Nu. Nu. Bun. Gata. Up. Bun. Hai să fac. Păi nu pot să Bun.
Nu știu ce tot vorbeam acolo odată, că ce-am ceva. Cam așa era sunetul. Uei. Sari. Vreau să sar aici. 3. Ăsta sare sus. Dar nu așa de sus, nu? Dacă era așa de sus, mai ziceam ceva, dar așa nu se poate, mă. Și pe aia bumă. Botă, razna, iau și de aici. Până-ai cum, n-ai cum, mă, nu ai cum să pățești asta, mă întrezi. Nu știu cât scunde. Pam. Nu, box. Hop. Așa. Hap. Pom. Eu știu ceva. Mai trece, mă. Gata, am făcut, mă. Am făcut freză. Hoap. Hoa. Vrei să-ți fac box? Bă. Poam. Vine careva spre mine că o teleportăm. Hop. Happy birthday to me. Happy birthday, dum. Happy birthday, dum. Happy birthday, dum. Happy birthday, dum. Up, dum, day. Up, dum, day. Up, dum, day. Up, dum, day. Up, bam, pu. Am o față mică, hai bă. Hopa. 3, 2, 1 și 3, 2, 1. Bun, nici măcar nu a trecut o oră. Asta. Îl așteaptă până se face nu știu cât acolo și el așteaptă. E parcă nu poate intra nimeni la mine. 3, 1.
pam, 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 pepe, pua, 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 pua. Dacă vrei pe tine de bate, nu te văz. Așa, bălai, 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 bălai. Up, tap, pap, pa, blablabla. Tap, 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 tap. 3, 2, 1, 3, 2, 1. A, da, gata. Poate să-i trag câte o biluță. Poate să-i trag câte o biluță. Pam, pam, băiatul. Facem spame. Spam, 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 băiatul. Bum, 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 bum. Hop, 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 hop. Da, normal că îl filmez și pe el cum trag așa. Stai, mă. Pom, pom, gata-și, mă, gata-și, gata-și, mă, gata-și. Hop. Termin acum unde e? Unde, mă? Unde, mă? Op, op. Păi da, normal, cum poate să nu iasă din joc, că ăsta nu știe jocul. Și tu mai vrei și să baricadezi ție? Ăla-și face acolo o fabrică mare și n-are voie să facă o fabrică mare. N-are voie să facă o fabrică mare. Pom, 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 pom. Up, yep, bum. Ha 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 ha. Gata, mă, și zombie. Și spawnează, bă, zombie. Că acum le bascheze la gură. Cinci, 6. Pe bune, nu pot folosi decât ăștia. Opa, opa,
Opa. Sabia ăsta. Sabia aici. Boxerii aici. Adidașii aici. Și asta aici. Hop. Deci cine o să câștige? Zombie sau eu? Bă, ce fac, mă, unde e zombie? Zombie pe aici? Bă, tap, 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 ba, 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 ba. Bam, bam. Șase, măși. Pe 6. Pe nu știe box. Păi și ce fac cu ele? Ce mai fac cu ele? Pornesc. 1, 2, 3. Hopa, mă, hopa. Hop, hop. Mama. Așa, bun. Stai, mă, pe bune, stai că pot merge acolo. Poate merge. Poc. Păi și cum ce-ți faci, mă? Ce-ți mai faci, bă? Pam, nu-ți faceți nimic. Nu-ți. Du-te, bă, că ăsta își face, mă, chestii, bă, aici, bă. Încă una să-i trag încă, gata-i, mă, și ăsta, bă. Bun. Dar asta chiar că durează mult episodul ăsta. Bum. Apasă click. Pam. Bă, nu poate să cred, bă, ce deștept e, bă, asta, bă. Băi, stafi, aio, ho. Fugi. Nu știu ce să mai fac aici. O să-mi construiesc casa asta ca mea cum trebuie. Așa. Cu pantofi începi. Și cu 2 chestii nu mai poți. Pam. Op, stai, bă, să te văd, bă. Pe traiul ăla, bă. Pe traiul ăla.
Bă, nu pot face nimic aici. Mergem mai departe. La foc ăla, la foc! Aoleu, la foc. Pam, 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 pam. Unde este ăștia, mă? Este. M-am împrietenit cu cineva, că cu altcineva nu mă mai împrietenesc dialog. Cu tine nici măcar el, dacă se dezabonează de la canalul meu, nu-l mai vreau și nici nu o să mai fac nimic. Să fie clar la toți să se întâmplă asta. La toți. Și la ratonul de pe YouTube. Pam, pam, pam. Fugi, fugi, fugi. Oi, mă, hai, cine se pune cu mine? Vă rog, puneți-vă cu mine. Bă, l-aș făcut ceva. Bă, nu și-a închis poarta, trebuie să fugi. Fogi. Abia că pot să pun ăsta, știai, nu? Pam. Pot exploda ăla și pot și aici. Explodează. Hai. Pam. Gata, te dus. Pam. Și asta în plăcerea mea, nu numai ta. Păi, pun aici bomba atomică de aia, nu știu ce bombă, dar e o bombă. Bun. L-am bubuiet. Bă, l-am bubuiet. Așa. Doi, fate doi, așa. 3, așa. 4, așa. Ce faci, mă? Ce faci? 3, madame, da, papa. Ceac. Bă, care trage, mă? Care ce băi, mă? Băi. Care trage, mă? Care mă lasă băfară, mă? Și ăsta. Au, care mă trage, bă? Care mă tras, bă? Care mă trage? Aoleu, bă, care trage, mă? Din ala care e în față. Nu mai am picioare, nu mai am cum să foară. Așa pot sta. Asta e că mă bombează bomba asta. Up. Bam! Bam! Fogi! Așa, bun, am și o chestie bună. Hop. Bună. Olio. Bam.
Spam, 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 pam, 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 pam. Să nimeresc ținta. Stai să-mi încarc. Așa, una, țintă, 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 țintă. Hop, hop. Eu și de ăștia. 5, 4, 3, 2, 1. 3, 2, 1. Așa, 1 și 1. 3, 4. Pe bune, mă, ce bune. Ce bune. Mi-aș porni unul din asta. Gata. Mai bine îmi dădeam reset caracter de la început, dar de ce mi-am distrus arcul? Adică vreau să țintesc. Nu e camera mea, e camera mea. Ceau. Aoleu, picat. Pot. Gata, mă. Fogi. Bine, bă, bine, bă. Bine cu treaba, mă, așa bine. Așa de bine. Bine. Foarte bine. Bine. Bă, dar chiar că bine. Bare. Hop. Deja am soldați camuflați. Nu știu cât. Dacă vreau, dau asta una și mă apără. Și dacă vreau, pot sări cu asta mai sus și mai sus. Du-te. Nu-ți fă etaj, te rog, fata. Gata, nu și-a făcut etaj. Pare că mă ascultă. Hop. Am. Țac. Uite. Bam. Și bam. Pam.